Salutare din nou, Pescuit pe Prut aici. Azi vreau să răspund la, practic, cea mai frecventă întrebare dată de începători. Da? Și la început vreau să vă spun, asta doar e părerea mea, absolut părerea mea, da? Și poate cuiva să-i prindă ghinii treaba asta și să spun eu acum, da? Nu vreau să zic că super expert și așa mai departe. Și vreau să menționez, asta e referitor pe prut în zona mea. Așa, ca pamușa să apară întrebări, mulți hateri și așa mai departe. Bine, care e ideea subiectului? Începătorul și băț să leagă prima oară în viața lui. Ea că nu o prins niciodată la răpitor, o stat la staționare, ori poate nu o stat nici la staționare, dar mulți trec la staționare la răpitor, ca de obicei, și băț să leagă pe prut, cum e zona noastră aici. Eu propun să iei un băț de la 3 la 15 până la 16-17. Depinde, producători au gramajul diferit. Așa simplu, 3-15 grame. Și am să explic de ce. Aha, 3-15 grame, lungimea de la 2 până la 2,20-2,30, așa, nu mai lungă, și nu mai puțin de 2 și nu mai lung 2,30, așa, aproximații. Cu acțiunea să fie fast. Nu extra fast, nu moderat, dar fast. Și am să spun amut de și. Cu așa un băț, practic pot să-i spui că e universal. Clar că nu există băți universale. Dar din ce și există amut pe piață, așa un băț ar socoti practic universal, da? La acțiunea lui. Adică, pentru wobbleri, ca să faci twitching la wobbler, e de dorit extra fast, da? Și încă extra fast e bine ca să înțepi bine șalăul de gură, da? Acolo e bine. Dar nu-i prea bine la știucă extra fastul, da? Deși, când chic o știucă mai mărișoară, să aibă bățul, să joace bățul o leacă cu știuca. Nu direct firul și mulineta, știi? Dar să joace și bățul. La știuci mai mari și ne-o prins, știi că e sare, face diferite probleme și dacă bățul e prea tare, sunt probleme. Să rupi firul, poți să rupi și vârful bățului. Da. Așa că extra fastul mai mult merge la, cum am zis eu în videourile precedente, la șalău. Așa că nu poți să iei pentru fiecare pește în parte un beț, știi? De-am nu-ți permis buzunarul, dar pentru începător ca să poată și așa, să prindă și dorit așa. Mai departe, cu așa un test și cu așa o acțiune poți să dai și la jig, și la lingurit, și la rotativi, da? Și la crâncuri. Nu-i perfect, dar dacă aș lua extra fast, ori aș lua un băț încă și mai moale, ar fi încă mai problematic. Chiar cu acelea jig, până la 15-17 grame, pe prut în zona mea, e perfect. Practic ajunge, nu tăi cele mai mari găuri și el nici n-a să ducă începătorul în cele mai mari găuri și cele mai curent cel mai mare. Da? Așa, în general, în medium, da? Și la wobbleri la fel. Un wobbler de 10 cm, la știu ca să pot să-i fac un twitch. Și un crank mititel, tot ați poate să-l arunce și să prindă. Da? Adică un crank, dacă noi spunem de la 3 la 15 grame. Păi dacă ar fi un crank de 5-6 grame, perfect. Și de 4 grame. Dacă îl arunc pe curent și duci curentul, îl duci un pic la vale și așa mai. Și la rotative la fel. Da? Ar fi dorit la crank și la rotative un test puțin mai micuț, dar oricum, pentru începător asta e. Acum, să vorbim de mulinetă. Și mulineta aș recomanda aici. O mulinetă în jur de 2000-2500. În dependență și pește mai mult are de prins. De la știucă, de la șalău, ori îți dai la clernuț și la biban. Dacă e clernuț și biban, una de 2000 ajunge. Eu vorbesc de zona mea. Poate fi și 2500, 2000-2500. E o mulinetă o faină, da? Firul textil pe mulinetă. De la, nu știu, de la 008 până la 0012. Aici. Dacă dă șalăi mai mășcățăi, ori știucă, ori avați mai mășcățăi, să aibă rezervă, da? Adică un 0,12 e perfect pentru avați. Când avem noi avați aici de 7-8 kg, aici dacă scoți 2-3 kg e top. Rar, închecă 3, 4, 5 kg. Asta e rar de tot. Așa. Și îi socot că e un fir perfect. Și mai bunișor de dorit, ca să fie un pic mai subțărel, ca să aibă cât de cât distanță. Da? Și la bețele, lansetele fast, ideea care că ai și puțină distanță, da? Și precizie. Și asta e foarte bun. Așa că recomand un băț, cum am spus, fast, nu extra fast, cu lungimi de până în 2,30, de la 2 până la 2,30, deși și 2 și 2,30,
Că dacă dă la clenuț, ori dă la știu undeva pe locuri unde sunt copaci și n-ai chip să arunci bățul lung, nu ți-e ușor să lansezi. Când ești pe un loc liber și dai peste cap și lansezi încolo, da, trebuie mai lung, să ajungi avatul. Dar dacă ești sub copaci, dai la clenuț, de exemplu, te încurc, un băț lung, e greu să te vârpi în boscheț. De asta așa zic. Așa, 2,15 ar fi ideal. Ar merge și la avat, ar merge și la clenuț, da? Asta și am vrut să vă spun. Așa că asta e. Așa că începătorii vă râs la cap. V-am lăsat cu respect.